Dacă un bărbat are datorii la bancă, acesta își poate da soția băncii până când își rezolvă el datoriile. Bună, eu sunt Vlad și bine ați venit la noul meu video de pe YouTube. Noi ca popor român tindem să ne plângem destul de des de legi sau de modul în care este coordonată țara noastră. Dacă pot spune asta. Însă știți voi vorba cu iarba din curtea vecinului? Că se aplică și aici, oarecum. Există țări cu legi extrem de ciudate. Legi la care nu te-ai fi gândit vreodată că există. Și dacă mă întreb pe mine, mi se par puțin inutile. Deci astăzi vom discuta despre bizarele reguli la care sunt supuși mulți cetățeni ai altor țări. Însă, înainte de a începe, vă voi ruga să lăsați și voi un like și un subscribe pentru a putea continua activitatea pe această platformă minunată. Deci dacă te-ai gândit vreodată că ai vrea să faci baie cu măgarul tău, sau dacă te-ai gândit vreodată că vrei să te îmbeți într-un bar din Anglia, eu aș spune să te gândești din nou, deoarece toate aceste chestii te pot băga în pușcărie ușor. Teoretic, toate aceste legi au făcut sens cândva, însă tot fac parte din Constituția noastră, pentru că pur și simplu au rămas acolo și nimeni nu le-a scos, oricât de ridicole ar fi. Care sunt aceste legi ciudate care fac parte din legislația noastră? De exemplu, Marea Britanie are cele mai ciudate legi care sunt încărcate în fiecare zi. E ilegal să te îmbeți într-un bar din Anglia, dar totuși câți englezi fac chestia asta? De altfel, este ilegal să te plimbi cu o bucată de lemn pe trotuare, o scândură. De altfel, pentru parlamentari este ilegal ca ei să poarte armură cât timp se află în parlament. Și gândiți-vă că legea asta este făcută pentru parlamentari. Și tot parlamentarii schimbă legea, deci nici măcar ei nu au mai schimbat-o pe asta. E ilegal să bați covoare afară înainte de ora 8. O excepție covoarele alea mici de la ușă. E ilegal să mănânci lebede ca britanic decât dacă nu ești cumva regina Angliei. În Scoția, de altfel, dacă vine cineva la ușă și îți bate la ușă și spune că vrea să-ți folosească toaleta, bine, dacă te roagă tu ești obligat prin lege să îl lași în casa ta să-ți folosească toaleta. Și știți voi tot din Scoția tipii aia care cântă la cimpoi și dansează, au ei uniformele lor specifice stil rochie, dar nu vreau să zic că e rochie, că nu e rochie. Este ilegal ca ei să poarte lenjerie intimă cu acea uniformă. Bine, asta este o legendă urbană. Cel care este găsit că poartă lenjerie intimă trebuie să dea 2 beri. Însă totuși Statele Unite are niște legi și mai ciudate. În Arizona, de exemplu, nu poți să-ți lași măgarul singur în cadă. În Birmingham poți să fii pedepsit cu moartea dacă pui sare pe șinele de tren. Asta pare puțin prea dură, dar dacă stai să te gândești puțin, are sens, pentru că trenul poate deraia și pot să moară mii de oameni. De altfel, dacă pui sare pe șine, poți atrage animale, astfel că trenul tot este la risc să deraieze. Așa că bine puneți sare pe șinele de tren. În Los Angeles este ilegal să te joci frisbee pe plajă dacă nu îți dă voie salvamarul. Și totuși, ce s-a întâmplat cu găina care a traversat singură strada în statul Georgia? Ei bine, proprietarul ei a fost arestat, pentru că în acest stat este ilegal să-ți lași găinile nesupravegheate. În Hawaii este ilegal să lucrezi în aceeași companie cu fratele sau sora ta geamănă. Asta din simplu fapt că s-ar putea încurca la care este liber, care ce-a făcut și pot să dea vina unul pe celălalt, astfel scosându-se din diferite situații. Ok, următoarea este cea mai ciudată. Pregătiți-vă. Statul Vermont este ilegal să-ți schimbi dinții ca femeie dacă nu ai acordul soțului tău. Cred că acum înțeleg de ce americanii sunt mereu foarte ofensați când vine vorba de diferența dintre sexe. Adică e corpul ei, poate să facă ce vrea cu el. Dar revenind înapoi în Europa, în Grecia este ilegal să vizitezi ruinele dacă porți stocuri. Iar în Franța este ilegal să-ți numești porcul Napoleon. Iar în Italia este ilegal să ai doar un pește în acvariu, pentru că peștii sunt ființe sociale și au nevoie de un prieten. Iar în capitala Cambodiei, Phnom Penh, în jurul festivităților de anul nou este ilegal să se vândă sau să se importeze pistoale cu apă. Simplu din cauza faptului că ei au o tradiție cu bătaie cu apă, iar comercializarea pistolelor cu apă ar duce la un mic dezastru. În Thailanda este ilegal să calci pe bani sau să ieși afară fără lenjerie intimă. Și de altfel, tot în Thailanda este ilegal să critici un alt continent cât ești în public. În anumite părți ale Indiei, dacă un bărbat are datorii la bancă, acesta își poate da soția băncii până când își rezolvă el datoriile. În Japonia este ilegal să ai kilograme în plus. Femeile și bărbații au câte o mărime de talie setată, maximul. 85 de centimetri în talie pentru bărbați, iar 90 de centimetri în talie pentru femei. În Samoa este ilegal să uiți de ziua soției tale, iar în Australia este ilegal să întrerupi o nuntă, astfel că amenda se poate ridica până la $10.000. Deci asta este lumea noastră! Avem foarte multe legi care ar trebui să ne protejeze pe noi ca om sau ca specie, dar unele pur și simplu nu au nicio explicație. Însă totuși, care este cea mai ciudată
lege de care ai auzit tu? Lasă în comentarii răspunsul tău, iar eu o să vă pun comentariile pe videoul următor. Oricum, asta a fost și pentru astăzi. De altfel, vă rog frumos să verificați linkurile din descriere, pentru că acolo am Instagram-ul și TikTok unde postez în prostie în fiecare zi. Și nu uitați să lăsați și voi un subscribe și un like, pentru că susținerea voastră este totul pentru mine. Vă mulțumesc foarte mult dacă v-ați uitat și până aici și ne vedem la videoul următor. Hai, cius!